mașina, stai aici cu ea. Nu, mami, că neamă și la lucrare, neamă! Nu are nimic să ia, neamă! Oprește-o că potignești, ei! A potignit, gata! Ia uite ce miștoie, da mă! Gili, uite-le leu! Hai la mână, a fost și mie poză, Dori! Hai! Mai tipa, mă. Hai, ia, hai la mână, dați-mă poza! Da, da, aparat foto în așteptare. Tati, hai! Hai, ia la mână! Hai! Hai și Răzvan! Dorin, uite și tu aici! Hai mă, lasă un pic acum să fii. Ai pus să ai pe YouTube? De ce, bă, gimnastul? Da, pe Minimax? Oh! Hei! Nu mai dai niciodată înapoi la gură. Deci niciodată nu mai dai. Ai noroc că ai lanțul. Auzi cum faci ăla. Dumnezeu! Roger, câte Deci frână pune berbecul. Oprește, dă-ți jos, vezi ce ai făcut. Ai rupt o plasă. Chiar aproape fata. Schimbă poziția la mână. Ia. Stai, bă, e bine. Azi, jos aici. Ai ieșit? Ai ieșit ceva? Da, dar n-ai rupt noi. Vedem calculator. Dar nu e de zoom. Nu le trebuie să poți pianul cu tine.